Bună și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi facem daily vlog. Avem aici semințe. Avem o minge și avem Giulia. Și mai avem o plajă. Poate putem să ne dăm adile, știi? Dar nu de acum, hai mai în față. Hai mai în față, mă! Hai mai în față. Mi-am dat șoseata și asta e prima dată când pun piciorul pe nisip. Bă, ce bine se simte. Haide, descalță-te de tot. Bă, dar chiar se simte bine. Nu. De merge, Nico. Astăzi mergem pe... Haide. Nu pe aici. Dă-i de fumată, mă. E dat de decor. Asta e ușa. Vrei să fac poze? Haide, coval. Merge la mare! Ia! Asta intră la apă, bă! Perfect. Așa, guys, ne-am jucat fotbal, ne-am băgat puțin în apă și acum o să mâncăm niște semințe și o să stăm la vârfă. Și asta a fost un live. Tot. Că tot ziceam că o să facem live. Și asta a fost tot vlog.